Salutare fraților, cu voi este azi Alexandru și Artur cu voi. Noi ne-am schimbat skin-urile. El are unul foarte tare, un schelet acolo în spate. El cam n-a să vorbească astăzi, dar el a să se bată cu mobii și chiar un scheleton acolo trage. Da, și hai să începem battle-ul. Ai grijă. Așa. Așteptați puțin. Așteptați, sper să nu vă plictisiți. Așteptați o leacă. What? Cam se aude foarte multe chestii. Ce se aude acolo? Așa un puș. Ușide, mai repede. De ce tot se aude săgeți? Unde? Aici, în spate. What? Unde se aude săgețile? Am ușa să revin, avem o problemă. Așa, am revenit, am rezolvat problema cu săgețele, nu știu să auzie săgeți foarte multe. Hai, merge. Și poate lumea vă întrebați cum el șă din aer, el nu-i pe creativ, el doar, aici sunt blocuri invizibile, sunt blocuri invizibile. Și atâta merge așa. Eu sunt pe creativ și o să-i spawnez enderman, zombii și scheletoni. Așa, el își pune armorul. Acum îi pun. Hai, începem. Și, da, am vrut să vă arăt ceva. Așa, parcă când își pune, așa, cum să vă zic, chepca, așa, sau cum se mai numește, casca. Șlem în rus. Casca, arată așa și cu ochii roșii și arată foarte interesant. Hai scoate-ți-o dacă vrei. Că zici că nu-i place. Și așa arată mai tare, da. Hai, începem. 1. Întâi, ca runda prima e cu zombie. 1, 2, 3 și... Noi îl vedem cu luptă. Tactica mea. Și cu arcul. Am uitat să dau săgeți. De ajuns. Așa, bravo. Prima rundă e câștigată. Mai pun încă vreo câteva. Și de mai departe. Dar în spate nu întâi. Am avut un lag, o lag. Eu am avut. Du-te. Așa nu mai omori. Îl știu când îi trebuie ceva. Am pun nici zele. Adică scheletonii, așa. Îmi puneam scheletonii. 3 numai. 1, 2, 3. E că cu scheletonii ălea că e mai greu că timp. Ferește-te de ei, eu știu cum să mă feresc. Oi, frumos. Da, o leacă eu. Ai. Ia că... Oh, nu mai... S-au împușcat în dânsă. Las pie. S-au împușcat în dânsă. Las pie, lasă. Îi las, dar știu că s-au împușcat în dânsă. Lasă, așa tot primești căcico. Nu știu de ce când adică scheletonii se împușcă în dânsii singuri, ori în alt mob îi se bat singuri, dar pe ceilalți jucătorii îi lasă în pace. Nu știu ce fac chestia asta, chiar e întrebare interesantă. Nu-i gata. Oi, s-o te liniștit la mine. Aha, îți mulțumesc. Am pe tine. Că nu-mi trebuie pe tine. Oa, am strelă. Am eu strelă câte? Eu am de la schelet am eu strelă. Bine, am două. mai pun un scheleton. Un scheleton, am cu arcul, eu tot. Numai un. Unul cu armură de gold. Da, este bossul. Am la primul round. Cât în viață ai? Numai. Da, știam să atlișește-l numai. Eu alea... Hai, bossul. Alea... Nu, bă, nu omoră. Îi trag alea cu săgeată.
Dar eu lea ca să mă ajut că... Ui, plin! Eu cu boss singur. Bine, Lasă. hai. M-am câștigat. Mai pun vreo câțiva zombie. Am o... Haide, pune. Dar totuși zombie nu adică creeperii nu spargă bedrock-ul, numai asta de aici. Da, dar mai ghine lasă. Nu mai pune. Bine. Nu mai trebuie. Du. Eu am tactică. Convine așa e cu cercul, e așa e de rău. Opa. Eu l-ajut băieți, știți chestia asta? Că cerc aici apare când undeva pui degetul. Și am vrut să vă zic o problemă și de atâta nu mă pot pune și eu pe survival Da, ca și să mă v-ați joc. oprimit. Când am intrat eu era pe survival. Numai când intru eu, adică e serverul lui și adică când intru eu pe... ca să mă pun pe, știți voi ce, pe... Stai, s-a început... A, nu, s-a început normal. Și când adică eu am vrut să intru, s-a pus pe survival și nu mă pot pune pe serverul Da, lui. și el și băca mie realistul. Așa, Enderman. Enderman. Cam ăștia sunt boșii, așa. 3 numai pune. Uite-te la dânsii, dacă te uiți la dânsii, Din o să te asta, atac. mă. Eu special fac așa să nu se ataci tăți. Ai grijă să nu te uiți. Așa am o tactică. Cu arcul nu-i poți lovi deloc. Da. Hai. Da, unde gata? Eu sunt teleportat. Ui. Ajută-mă. Mor. Ai! Wow, tata, totem, uite cu totem am. E și eu, o leacă. E greu! Oh my god! O și la sfârșit. Super. Un Enderpearl. Bravo! Ai întreprioară? Am un Enderpearl. Dă-mi. Dacă Ia să mănâncă mu. Eu am uitat să mănânc. Wow. ai grijă să nu ui, am greu că poate caz. Așa, poftim Enderpearl-ul. Câte? Numai unul l-am găsit. Îți mai dau, dacă vrei. Ai două. Dar nu, dacă mie îmi dă, adică îmi dă câte 16, parcă, nu? Da. Da, îmi dă câte 16. Hai e. Haide, mu. Pau. Hai, amu, nou, a doilea level. În a doilea level se добавляешь și zombi care nu ard, schelet care te tinește. Bine, hai, începem a doilea level, cam așa ceva. Așa. Dacă- Luăm zombie de ceea. Care nu ard. Care nu Iată. ard pe ăștia. Așa, așa. Scheleți de ăștia De gheață și și pește. pești de ăștia. Așa. Începem Zombie. cu zombie. Și facem, da, chiar s-a A, făcut tot îmi dai. da, tot temul. La fiecare level care am să trec eu, până la 5 level în și eu. Așa, poftim tot temul. Până la mână. Așa. Все, haide, începem. Așa, începem. Oi. A, uitat că mâncare scade. Numai 3 pune. Dar pot să apează platformă? Mulțumesc că așteaptă. Lasă-i. Îi fac așa man, vezi? Și hitri sunt. Dar ei nu fac până aici. Ai grijă să nu cazi pe mapă. Da, lucru de să-l folosesc o dată. Cam 4. Tu l-ai pus? Da. Nu m-a ajutat. Так, pune încă 3. Bine, Nu, hai. ba 5 mai bine. 1, 2, 3, 4, 5. Vin zombie deșertului. Au căzut toți. Mulțumesc! I-am văzut, au murit. Vezi și hitri sunt. Dar sunt proști așa zombală ăștia. Bine, mi-e place când... Spectacolul Enderil. Foarte frumos. Da, arată-i cartincile de aici. Până m-au ușit. Până când au ușit. Așa băieți. What? Unde? Tu te-ai teleportat. Da. Îți spun scheleton de ăștia până când. Da, dar ești tot... Da, arde ăștia. Pune! Stai să fac, băieți, așteptați să fac noapte. Tu nu poți. Eu pot. Poți? Stai.
Așteaptă. Nu pot, tu pune. Încearcă. Stai. Se bat între ei. Da, tot așa. Ușidem. Dar eu pun... Hai pune noapte. Ui. Time... Set... Day. Night. Night. Și amul pune. Amul Așa, noapte. noapte. Parcă e zi, parcă noapte. Hai, pune. 3. Încă. Namba. Și de grecu e. Level mai greu. Puneți mulți like-uri, că m-a observat că la Sasha tare puțin like-uri. Dar puneți pentru seria asta mult, că e greu leacă. Da, și vreau să fac o promovare pentru un prieten care este de în clasă la mine. Se numește Sergiu Gaming. El face foarte interesante jocuri. Să vă abonați la el. O să fie, este foarte tare face. Da. Și hai până să-i pun a doilea level. Ultimul, boss. Pun câte unul. Da. Vă arăt până când. Asta ni s-a părut foarte tare cum a pus chestia asta, o sabie așa. Și a căzut. Da, dacă el O sabie așa și PvP aici și o sabie. Arată foarte tare. Da, în partea cealaltă, cum vedeți. Oi, Stați o leacă. prin mine a trecut. Și nu vezi? El da, trebuie mai departe. Ia ca faci porțiune și... Da, încă are... are încă așa un... Pa, pa! De La revedere! când îl lovești, tu pe ăla, el te lovește pe tine. Așa este. Doi ai pus. Oi, bine. Dar este totuși un periculos. Ai! Cât! Nifiga, cât! Nu știu. Ăștia cam sunt foarte proști. A treilea level. Ia că l-am văzut, gata. A treilea level. What? De unde? Era un creeper? Da, de undeva. Dar nu l-am văzut, eu nu l-am văzut. Nu și eu. Era invizibil. Dar cum nu au format ceva, numai o leac stecă, da poate. Am câștigat până când a doilea level. Acum